Bună seara! Fac o mică filmare aici pentru alții care vor să facă un gard și vreau să vă dau mai multe detalii așa, să știți și voi când vreți să montați sau să faceți un gard. Uitați-vă la noi aici în stâlp cum vine placa lipită, nu una mai înăuntru, una mai afară. Trebuie placa, cum se vede aici la noi, uite cu mâna pe ea, n-are voie să joacă placa în stâlp. Atenție mare când o să vine cineva să vă facă un gard, să nu puneți cărămidă sub ea, placa trebuie în aer, așa cum este și la noi aici. Când fundația o să fie tornată, să fie placa prinsă bine în beton, un 5 cm. Aici cu echipa mea pe spate. Vă lăsăm și pentru mai multe detalii, dacă vreți să aflați ceva despre gard sau cum se montează, vă abonați pe canalul meu de YouTube și pot să vă dau mai multe detalii.